Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod! Eu sunt Alex și vă rog frumos să apăsați butonul de like. Că dar n-am pe răsăneală cu știmona. Mamă, se aude motorul ăsta. Băgăm aici unde? Nu ne-a ieșit. Wow, Need for Speed. Tan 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 pe taconzare. Hai, băgați-vă, tanti. Tanti, aveți savarine. Hai, bagă-te asta, tanti. Trebuie să băgăm motorină. Uitați-vă acolo că trebuie să băgăm motorină. Că la mână fă la motorină. A, da. Uțina. Mi-a murit motorul. Era să moară motorul. Auzi aici. Acum, trebuie să băgăm muzică. De farurile, bă, pe rămână sănare. Că la noi nu contează că zi sau noapte, noi băgăm farurile. Fază lungă, că trebuie să oprim pe ăștia, orbim pe ăștia. No. Bă, episodul trecut n-am avut... Să analizăm aici. Mod sport, nu băga motorul. Hâțâna. Bă-te-pe-de-bla-dum. Ba, tu ia șmechere. Stai, nene, unde te bagi? Că-s taximetrist ăla. Te consec, nu? Hai să te duc la benzinărie. Era în trecut pe galben, dar nu-i nemec. Mamă, nu m-am motorină, frate. Aoleu, vai de mine. Da, asta e al doilea episod. Băgăm așa pe liber. Aici un pic pe trătar, că na. Ce buzul, dar na. E verde. Bă, era să umăr un om. Hai, dă-i blană, dă-i blană, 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 blană. Haide. Uite, de aici văd mai bine. Îi dăm blană. Plecat de drift. Raliul românesc, frate. Uite, frate, cum sunt semafoarele astea, cum mă disperă. Hai că-i verde. A doua! A treia! Și frână, uite-le, frate, îmi bat. Știu că n-a plecat mai bine. Aici, frână de mine! E, fix la benzinărie, să las pe ăsta, frate. Vedem aici, băgăm a treia, liber. Avem frumos. Băgăm avariile. Caldele, cablele. Băgăm uite aici. Băgăm un pic de motorină, că dar nu. Baba rosaneala. Băgă, bă, îmbriaș, băi. Bă, băgă, îmbriaș, băi. Analizăm aici, fain frumos. Băgăm un pic de motorină. Facem fuel-ul. Facem plinul. Opa! Mi-a murit motorul, nu? Gata, băgăm motorină. Gata. Ale tata, motorină. Pornim motorul. Băgăm, uite, așa. Ce țipați așa după taxi? Pacăm de aici. Ce e, frate?
Știți, mie mai face așa câteodată în friguri de astea. Dar eu am niște șmecherii ale mele. Așa aplic eu dacă îmi face mie șmecherie. Rice. O vrânăcea. Oh. O gatața. Ia uite pe Nerea. Oh, nu mai contează. Câte ceas? Nu. Bă, câte tatui. Uite, bă. Uf, în spate. Need for Speed. Pe taxi. Mai facem cursa asta și încheiem videoul. Să viața. Vreau și eu să-mi descarc jocul ăsta. Instalez. A, și dăm aici blană. O, ța, nu urca pe trotuar, de la babedă. De fapt, nu ne luăm amendă. Dacă omorăm un om, ne luăm o amendă de... Ai, țățâna! Raliul românesc, am mai zis. Oța! Aici, în jocul ăsta, dacă nu pleci în drift, îți moare motorul. Și e pe mod real life, ca în viața reală. Dă-i. O, băgați avarile, fratele mie, sunt și... S-a bușit aici. La bebe, don. Abia murit motorul. Hai să... Și ducem omul ăsta. Mai facem și noi 2 drifturi. Și v-am lăsat. Oleu. Bă, mă avarile aici, așa. Mi-a murit motorul. A făcut liciurea. Nu reclame. Hai să mai facem 2 drifturi. Nu. Ai, până tanti. Cerculeță, na. Scoatem avariile. Așa, frână. Dacă mai vreți episoade, apăsați butonul de like, share, subscribe. V-am pupat!